vai burdeane 50, măcaroleacă, vine soarele noi, nu văd nimic, da, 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 sper. Asta este ținuta. Să aici vorbesc ca de obicei, dă una singură cu telefonul. Details. Așa, și acum coborâm pe plajă la Tuzla, sperăm să mai prindem puțină lumină, așa doar de două pozi, mai mult. Nu vreau, că după aia am desprind părul și m-am machiat în halul ăsta. Oi, de aici nu se poate. Ce nu se poate? Păi nu se poate. Cred că trebuie pe partea elaltă. Nu vezi cât a hăuie? Da. Ce vreau să cobor cu mașina. Da, tu cădeai cu mașina, dar nu mai scoteai de acolo. Nu. Sănătate și virtute s-a dus. Da. Da, după aia o să mă demachez așa un pic. Mai tăuni daunul alea, că totuși. Am luat și recuzită, gata. Vedem de pe acolo ce o să iasă. Free hugs. Ah, uite, eu la toaletă să dau free hugs. Nu știu dacă e înainte sau... Parcă nici măcar nu este aceeași zi, jur. S-au făcut norișori. Da. Și ea mi-am dat drumul la păr. Ok, la păr. În altă ordine de idei, mi-a tras niște poze mișto, video. Să vi le arăt și vouă, să vedem dacă inserez pe aici, dar trebuie editate, vă dați seama că erau făcute în contralumină. Aveai parasolarul pus? Nu aveam așa ceva. N-avea așa ceva, nu s-a gândit să pună așa ceva. $50.000 de muzici. Avem noroc, măcar o oră, două. De soare, măcar. Eu sunt os, dubiu. Până la urmă ne-am luat un șezlong cu umbreluță, că se făcea deja foarte cald și foarte soare. Și așa e mult mai ok. Când ajungem la cazare, mai e. A început o poicică, așa că a trebuit să plecăm de la plajă, dar ce v-am zis, că o să se risipească după ce dă tare. Da, și acum mergem să-i luăm, de fapt, cheia, cazarea, whatever ce-o fi, pe aleea, nu? Nucilor? Nucilor, da. Nucilor. Adică destul de la ieșire din mamă, dar aici am găsit ceva decent, la preț decent. Why not? Mă rog, Ovidiu o să ia cheia, că eu l-aștept în mașină, că n-ai cheia să mă duc acum la cameră și de capul meu mai asfaltat străzile aici. Uite ce de maci frumoși. Și după aceea o să mergem până în Lidl să ne luăm niște periuțe de dinți, că le-am uitat acasă. Intenționat. Le-am lăsat acasă intenționat. Da. Și după aia vedem ce facem. Probabil ne întoarcem la plajă, că când s-o termina cu astea. Da. Aici este aleea nucilor. Păzusem și un teren de vânzare aici, chiar eram tentați să cumpărăm ceva, să ne facem o căsuță mică pe cișa. Ce a vrut autorul să spună este că neam de neamul vostru de la maimuță încoace n-a văzut atâta fashion cât am eu în mine în momentul acesta. Îmbrăcat în hanorac, pantalon scurt și papuci în picioare. Papuci foarte uzi în picioare, că uitați ce e afară. Așa arătăm papucii. Da, da, cei mai uzi papuci mi-a strigat cu tot, practic uitați ce e afară. Da? Îi dă bine de tot. Hai la cazare atunci. Se pare că am dat și de un convoiaș. Cu ceva? Vehicule Poliție militare. Și vehicule militare. Na, da polis. O, dar lung mai este. A trebuit să urcăm niște scări. Vă arăt. Măcar avem din asta. Cameră mică. Uite, avem până și un mini televizor. No smoking. Learn from yesterday. Live for today. Hope for tomorrow. And stop putting stupid coats on the walls. Frigider. De unde se aprinde becul aceea? De acolo. Aici? Da. Două becuri. Da, un duș. Normal, comunist. Hei, e curat, e ok, e demodat-ish, dar nu e foarte demodat, dar nici. Și sportul e recent.
construit. Adică mă gândesc, se vede că am încercat da, să fie modelă. Ikea, da, uite, a venit la fix. Mie îmi place ăsta. Ca să vedem cât, cât de ploaie multă vine. Asta să vă arăt ce e afară. Tati. Oh, stai că am cuiat domnul de la Fort Knox aici. Să nu ne fure cineva. Deci, dacă mă vine să credeți. Sunt două etaje de urcat pe aici, pe afară. Și acolo e nori frumoși. E nori frumoși. Da. Și eu nici n-am frică de înălțime nouă. Mă fost un cas. Opus. What the fuck? Ok. Deci e așa. Cu plouă nu știu. Nu știu. Plouă în casă. Plouă în casă. Da. Cea mai mișto geamă. Da. Da. A fost vreo 164 de lei, adică... Nu, a fost 164, chiar are reducere de la Booking. Că ție ți-o dădea la 171. Da, de 180. Păi nu, 180 valora înainte, cadră. Da, știam că ai dat 164. Nu. 180 am plătit. Mai sigur tot. Nu am avut dreptate. Am impresia că am ajuns la graniță, acolo unde e bariera. Mă rog, chestia unde ești, acolo ceva. Și a fost băieții acolo. Și am impresia că e poliția de frontieră. Deci trebuie să ne întoarcem. În partea asta la Bulgarii frumos, la noi potopul, pana mea. Hai înapoi la potop. Hai înapoi la potop. Așa. Așa. E un cadru romantic. Aici e un cadru. Să poliția de frontieră la tine. Aici e un cadru romantic frumos. Chestii care s-au întâmplat. Poți să faci în natură. Aoleu, că am auzit aici ceva făcând blă. Sus, pe acolo. M-am pe mine, era să sar aici. Stați așa că nu înțelegeți cum este, da. Era să sar de acolo de unde iarba către încolo. Undeva. Undeva, da. La vreo 3 metri în jos. Dar mă rog, probleme existențiale aici. Acum ne întoarcem către marea noastră. Ne-am făcut niște pași. Și dacă continuă să fie soare și frumos, o să stăm cu prosopul pe jos undeva. Că nu mai luăm. Eu și-o pârlă, mă. Uite-o. Filmez, eu nu văd nimic, da. Au, am văzut-o. Am văzut. Verde, verde. Nu știu dacă e cameleon sau o pârlă. Da, nu cred că vede nimic pe camera aici. Nu, nu se vede nimic. S-a amestec prin iarbă. Da, unde-i? Acolo. Unde ești, mă? Fată. Uite, vezi? S-a dus în sus. Nu văd. N-am și cea mai vagă idee. De ce mă uit? Uite, Andreea, vină cu mișcare. Urmărește mișcarea. Aha, aha. Ok. Mamă, ce verde e! Da, măi, e super dar verde. Uite, acolo. Uite, și are asta. Cap albastru. Da. Dar nu știu dacă se vede cât e ceva astăzi. Ori e aici? Unde ești, mă? Unde ești, mă? Cred că e un pic mai în stânga. Uite acolo. Da. Cred că? Nu sunt sigură. Da, dai, tata. Uite-o, aia e. Da, asta. Hai că am prins așa. Și aici, probabil, unde vedeți atâția maci frumoși. O să venim mâine să mai facem niște poze, cred eu. Și vorbim dacă... cu băieții de la frontieră să ne lasă poze, nu? Păi dacă ne lasă băieții, la mine nu mă apăr pe față. Dacă ne lasă băieții de la frontieră să facem o poză, două. Așa, ne întoarcem, ne plimbăm, ne aciuăm pe undeva, vedem ce și cum. Era eu video. Ah, in the dark. Mi-am luat ochelari de soare. Mi-a luat o video ochelari de soare. A 15.000 pereche. Am două perechi, două ochelari de soare. La ea. Bună dimineața. Bună dimineața. Este 6.40 și noi căutăm un loc să facem poze și am văzut locul perfect. Și acum încercăm să ne îndreptăm spre el. Că poate mai prindem puțin din soarele la prumi. Și după aia plajă. Și după aia acasă. La Sebi. Ca să vă... Să vă amuzați un picuț. Ce aveam de ales între rochea asta albă și o rochie verde, tot de la H&M, cu un model înflorat, flori de câmp.
Și Ovidiu mi-a zis, iar ochii asta albă, că se pupă mai bine, cadru fiind cel pe care vi l-am arătat, cred că ieri, cu maci și cu chestii. Adică era un clișeu complet, știți? Da, frumos, un clișeu frumos. Bă, și acum când urcam scările în sus... Am văzut că s-a uitat lung. De ce îmi venea? Știi acel moment când te duci la o petrecere și ai o rochie identică cu o persoană? Da. Ei bine, era o gagică care făcea poze în mac și era îmbrăcată tot în alb și cu aceeași pălărie pe cap. Mă rog, nu aceeași, că era cu negru a ei. Dar the same fucking idea. Da. Deci, Ovidiu, trebuie să lucrăm mai mult la latura noastră artistică, te rog. De acum, ce o să simt eu? O să zic nu. De fapt, nu e așa. Păi eu voiam să pozez, teoretic, rochia asta în pădure acolo, la Poiana Brașov. A-a. Că mi se părea mie că se pupă foarte bine albul cu verdele la intens de la mușchi de copaci. Mi-au alt rochii până acolo să pozez. Nu, e două rochii. Pasta verde exact. Și pasta albă. Acum pasta verde, nu știu exact pe unde să pun, dar oricum și aia era tot un clișeu. Și crezi că se potrivea mai bine? Da, se potrivea. Dar era tot un clișeu că toată lumea a pozat ținutele de la H&M prin la maci și flori și din astea. Păi, nu. Că na, asta aveau pe ele. Frate, poze frumoase și aia e. Da. E tot atât. Dar m-am simțit ca atunci când dai nas în nas. Ai dat copy paste. Știi momentul acela, nu știu, nu cred că ai văzut Sex and the City. Am văzut atunci cu tine segmenții. Atunci când Samantha se întâlnește cu Daldi Miley Cyrus pe coborul roșu și aveau aceiași rochii. Parcă. Nu, dar știu scena, știu sentimentul. La bărbații tot timpul la fel, că noi toți avem același costum. Da. Adică la noi chiar nu mai contează. La noi, ce faci bro? Bine bro. Tu te îmbrăcăți la fel. Bro. G. Bro. Acum mergem la mașină, ne schimbăm și mergem la plajă. Poate tu te schimbi cu alta. Cu alta? Stricat-o. Știu. Divorț. Zero. 26 de km de București. Da.